Salutare toată familia, bun la doilea episod din Family Shark. Am venit ok, astăzi poate reușim să luăm pe Mako, nu știu dacă reușim, dar vom încerca. Astăzi și am văzut că vă cam place și o să mai facem. Am strâns și noi 4 like la un episod, am văzut și eu, dar un dislike. Nu știu cine mi-a dat. Vreau să spun că Ștefan. Mă rog. Că el că de căcat. Nu că n-a scris bine. Aici cacao, în loc de căcat. Mă rog. El a dat dislike sigur. Da, celălalt a dat like și asta înseamnă că e bine, îmi place. O să mai continui seria asta. Seria asta, voi vedea câte episoade. Până mi s-a ținut pe când noi facem și noi la level 5. Va fi destul de bine. Facem așa. Nu, până la destroying. Adică la ultimul animal. Dacă reușim, va fi genial. Sau locul de multe, dacă o să avem. E clar că o să avem. Golden Rush. Catul. De-aia ce era. Ce meduză mică? Meduză mică, vă și voi oameni buni. Asta sex acolo, aia au văzut și voi. Iată mai că nu apă. Dar nu e mai rapid că vine fraierul. Bă, de unde ai apărut și tu? Imediat vine să se așeze pe mine, bă, să mă începe turbata. Vin după mine ăia. Trebuie să le apreciată. Asta îmi place. Eu nu vreau să continu cu ea. Că a început destul de bine. Într-o vreo oră, baterea like-uri e bine pentru mine. Și o să fac încă un mic anunț. Doar dacă vă abonați, că eu am vreo câteva conturi în plus, pot să mă abonez cu ele doar dacă vă abonați. Să nu vă uitați degeaba, trebuie să vă abonați ca să mă abonez eu cu alea cu 4 conturi câte le am. O să și vi-l arăt dacă e, ca să nu vă mint. Ca să nu credeți că vă mint. O să fac un video cu mobizenul să vi-l arăt. E level 10. Adică reușim să luăm și pe rechin celălaltul. E acum are venit mai măricel asta. E clar, se vede. Oricum. Asta eu știu jocul ăsta de mai mult timp. Am fost și la ultimul rechin, fără hack. Unor am fost și cu hack, cu hack e ușor să ajungi. Dar nu-mi iau hack-ul să nu joc. Bă, frate! Am dat gol de la ce aproape degeaba. Stai mă, peștișorule. Ce veneau, vă și voi. Ce venea acolo, tot. Că avea ceva turbat. Vrea să ne pupăm.
Broasca, bă, te mă duci fix în meduză. Da, ea trece prin meduză, nu-i bai. Ea e fericită să ce prin meduză, eu nu trec. Oh! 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 Dau ca turbat, bă, ce țipă bătrâne și voi. Turbatul, oh! Hai să mâncăm peștișor. Facem level up. Nu, pleci! Te-am mâncat, fraiere! Ce repede merge! E turbat! Facem high score! N-am ajuns! Fraiere! Telefocul mai dat! Las că n-am ajuns doar. Oh, ia fi mâncă! Bă, da, de-abia vă mănânc, aveți și un căcăcel de ăla. Ăsta nu poate să sare măcar un metrișor. Nici jumătate de metru, de-abia un sfert de metru poate sări ăsta. Stați un pic să revin. Stai, lasă. Ia să vedem. Bă, ce vin să dea în mine ca turbăcei. Las că mai ne-au diamante de acolo. Trebuie să dau la un 20 cel de la să mai iau diamante. I-ați văzut-o? I-ați văzut și voi ce veneau? Turboți, frate! Ne-am pupat, iar. Vreau să ne pupăm. Bă, de unde apar marși de aici? Voi reveni! Voi reveni, m-a sunat ăsta. Am revenit, era o problemă. Oh my god! Fuck! Fucking shitting. Ok, am murit. Și? Ai de capul meu. Încă ce mai trebuia. Ce mănânc ăla acolo? Oh, bagă în gură, bă, blăgeane. Să te îmbăci, să foci și pula ta, care s-a îmbătat. Ok. Vreau să mai cam și din gura aia. Avem ceva bun. Am cheltuit de bani. Ore, doamne, cum să ia bani. Mai tot foarte de bani. Reușim. Ok. Oh, i-ați văzut? I-ați văzut. Ce hancăpei. Yes, fix 2500 de bani și nebun. Yeah, boy. 1500 de bani. E ăla. Ce face? Yeah, l-am luat. Pe mică șarcă. Pe mică șarcă.
Nebună, să jucăm și noi aici. Dacă el. Poate că putea mânca pe astea. Ahahaha. Bă! Nu, astea. Hai să mai mâncăm. Are mai multă viață. Băi, până la el. Până la el. Level up, așa repede. Nu putem ca. Nu putem celălalt. Băi! Ce văd pe aici? Oh my god. Bă! Ce prost sunt. Și vom închide și acest... Da, se pare că vom închide și acest episod de Honey Shark. Episodul 2. Iar care, dacă s-a pus în turul, să vă abonă dacă mai vreți. Bye bye.